Severinul are o nouă stație de epurare pentru ape uzate, construită din fonduri europene. Primarul Marius Creciu a schimbat fața orașului nostru, ne uitând însă de cartierele mărginașe. De această dată vorbim despre o stație de epurare nouă la Gura Văii, aceasta reprezentând o investiție extrem de importantă pentru cetățenii. O altă investiție a fost încheiată în Drobeta Turnu Severin. Cu ajutorul fondurilor europene a fost construită o nouă stație de epurare în cartierul Gura Văii. Astfel, apa provenită din canalizare va fi epurată mecanic și biologic și nu va mai ajunge deloc în Dunăre, în condițiile în care, înainte de începerea acestui proiect, apele uzate erau deversate direct în fluviu. Aceasta este o stație modernă, automatizată și care respectă toate măsurile de mediu. O investiție extrem de importantă pentru oraș, dar mai ales pentru cartierul Gura Văii, stația de epurare de aici din zona Dunării, pentru că până acum toată canalizarea cartierului Gura Văii se vărsa în Dunăre. Din noiembrie există această stație care preia canalizarea din Gura Văii, face așa cum trebuie și după aceea o ducem în Dunăre. O investiție de aproape 1,5 milioane de euro făcută pe bani europeni, Secomul cu sprijinul primăriei, am pus și noi o parte din neeligibile. Zic că în acest moment tot ce înseamnă canalizare la nivelul municipiului Drobeta Turnu Severin este în regulă și nu mai sunt niciun fel de probleme. Gura Văii nu beneficia de un sistem de colectare și epurare a apei menajere, aceasta fiind deversată direct în arealul natural. Astfel ca prin intermediul acestei stații de epurare există multiple beneficii atât pentru locuitorii din zonă, prin creșterea calității resurselor naturale, terestre și subterane și reducerea riscurilor de îmbolnăvire cauzate de poluarea necontrolată, cât și pentru mediu prin protejarea ecosistemului înconjurător și reducerea impactului negativ al poluării și al infiltrațiilor de ape uzate în rețeaua hidrografică a județului Mehedinți. Vorbim de un proiect, cum a spus și domnul primar, finanțat din fonduri europene cu contribuție Secom și Primăria Turnu Severin, partea de neeligibile. Vorbim de un proiect început destul de mult și cu două rezilieri au plecat doi antreprenori din șantier, iar ultimul chiar am avut o mobilizare bună pentru că s-a terminat înainte de termen. Vorbim de cartierul Gura Văii, unde canalizarea înainte se vărsa direct în Dunăre și riscam să avem incidente de poluare destul de mari. Acum s-a terminat această problemă. Avem o stație de epurare nouă, complet automatizată, cu o treaptă mecanică și o treaptă biologică. Sperăm că o să funcționeze în parametrii în care a fost proiectat și nu o să avem niciun incident de mediu și Dunărea va fi din ce în ce mai curată. Stația de epurare a apei uzate include întregul proces, de la epurarea mecanică, biologică, la tratarea nămolului, proces care este automatizat și adus la standarde europene. Valoarea investiției obiectului inaugurat este de 5 milioane lei și rezolvă astfel problema colectării și prelucrării apelor uzate din cartierul severinean Gura Văii.